Am ajuns la skatepark, a doua zi de session. Da, ieri a fost prima, am lovit un pic, acum a doua. Sper că pot să mă dau și eu astăzi. Din fericire nu mă mai doare de rău shoulder-ul, deci să sperăm că e ok. Cotul nu mă mai doare julitura, dar haideți să vedem. Yeah! Le luăm banii, 100 de milioane. Ia uite-l, bă, Gigea! Yeah! Ia uite-l, bă, șalpili! Astăzi am decis să filmăm cu această cameră, că se vede mai bine, mai interesant, mai asta. Adică majoritatea chestiilor le va filma Gabi, pentru că cred că dacă îmi dă mie camera aia... Am mă câte te scuși, mă, ce ai? Ești bine? Ești pregătit? Vreau să mă dau. Așa? Ai ceva în plan azi? Vreau să mă obiectez cu parc. Ai singura chestie care vreau să fac azi. Și da, poate mai încerc niște lucruri, dar cu rest nimica nou, de nimica banger. Trebuie să te som. Neața, frate! Dublu backflip la Matei! Ciarpili! A tot ciudat e, mă, nu știu. Ăsta a fost live-ul, nu? A fost tot ciudat, nu l-ai dat cum trebuie să-l dai. Așa, ok. Alin Adam cu o prestație de notat. De notat. Ia uite! Flat-ul front flip! Ce notă îi dăm la Alin Adam? Eu zic că îi dăm un 10 din 100. Ia uite-l, mă, se luptă cu ei, mă, intră la gură. Șarpili! Băi, am încercat, mă, ce vrei să fac? Bun! N-a fost rău! Bine! Mă, te-ai dat pe cutele! Bravo, mă! Asta cât azi e, băi, Alin? A patra. Nici nu știu. Alin nu știe, Matei a ghisit. A patra? A patra, a patra. A treia de dat. A treia de Da, dat. da, da, a patra ce? Păi prima nu pot să spun că a fost în 5. Prima a fost pe Da, mă rog, a patra zi de când se plecați acasă, na. Na, 3 jumate. Ușor, frate, începe ușor, da? Doar sărituri și după aia schimbi piciorul. Aia zi. Dar se vede că ai mai sărit corda, chiar ai învățat. Ce dai puțin pe dreptul, puțin pe stângul, dar întâi fii atent. Stai normal, după aia dai puțin pe dreptul, puțin pe stângul. Ăla, hai. Bam, ăla era. Bye.
înainte de concurs? Sunt varză, mă, sunt cel mai varză de aici din parc. Nu, glumesc, nu cel mai varză, dar gen, nu mă înțeleg cu rampele de aici. Sunt greu. Bă, adevărul e că nu avem ceva de genul și ne e puțin greu. Tocmai de-aia m-am și lovit. Eu, te-ai lovit și tu, pentru că nu suntem obișnuiți. Aia e. Experiența clară o să ne ajute. Îți dai seama, o să mai ieșim pe viitor. Dar nu trebuie să stăm supărați, suntem aici și eu ce fac ăștia, m-au grămat în nebunii gen. N-am văzut așa ceva nici pe Instagram, n-am văzut. Și cu ăsta ai vorbit? Da. Ia uite, hau, miau. Asta este deja a 4-a zi în skatepark Pardubice. Ieri s-a încheiat vlogul foarte brusc pentru că la un moment dat am decis să încep iar să mă dau. Deși eu nu simțeam neapărat să încep să mă dau iar, dar am zis să mă dau totuși ca să mă antrenez. Începusem destul de ușor, anumite tricuri, bam, ușor. Am dat și niște transferuri la un moment dat și am decis gata, hai să sar peste colț, că am făcusem eu un capolinie cum ar veni. Un colț la care am dat și bar. Să pun și pe ecran clipul. Și mă duc eu ca de obicei, full speed, mare greșeală, trebuia să sar ușor, după aia mai sus și tot așa. Și ce am făcut? În loc să sar drept, să pic în tranziție, am sărit prea în stânga. În momentul ăla am picat aproape în flat, am căzut pe o parte, mi-am despicat la abdomen puțin acolo. O să vă pun și asta pe ecran. Ce să faci, băi, dacă te dai când nu simți, ia uite ce păsești. Mi-am despicat toată nebunia aici. Eu știu, mă duc la spital acum, ce să fac? Și așa s-a terminat vlogul. Am ajuns la spital, mi-au pus 5 copci, umărul pe moment am simțit că mi-a sărit, dar nu mi-a sărit de fapt. Și ce pot învăța din chestia asta? Să mă ascult atunci când nu simt să mai fac o chestie. Și vă recomand și vouă, tuturor riderilor, pentru că am văzut de-a lungul timpului și personal și la alții, că atunci când nu simți să faci o chestie, dar tu vrei să o faci, că na, vrei să o faci, în momentul ăla degeaba o forțezi, pentru că te poți lovi. Și am mai văzut rideri care au forțat chestia și s-au lovit. Eu personal am trecut deja de câteva ori prin chestia asta și tot n-am învățat-o aparent. Pentru că ieri nu simțeam să mă dau, că eram destul de obosit. M-am dat ca prostul, am căzut, s-a terminat șmecheria. Ce pot să zic în continuare e că nu cred că o să mai pot să mă dau la concurs. În același timp eu o să fiu aici cu băieții, o să-i susțin. Îmi doresc să dea randament, poate cine știe ce o să facă. Eu le țin pumnii. Îmi pare foarte rău că sunt aici și că nu pot să mă dau. Cumva m-am resemnat deja cu chestia asta pentru că prea mă doare și așa. Și acum o să vină Alin încoa. Haide frate, vină încoa. Zici o părere despre nivelul de aici, na? Hai să luăm așa. Băi, o părere și părerea mea sinceră este că este un nivel foarte mare față de ce am văzut eu. Adică eu am mai fost în Olanda și în Olanda se dau bine, dar parcă aici deja e un alt nivel. Bine. A venit și toată lumea. Da, asta zic. Lăsând la o parte că sunt mai multe țări, dar și cei de aici se dau brici. Adică, da. În al doilea rând, părerea mea că rampele sunt destul de grele. Am mai zis-o și o zi în continuare, adică nu e nimica. Nu că mă plâng sau ceva, zice domnul Gabi, dar chiar sunt grele. La mișto, mă, da. Dar chiar sunt grele. De asta am și căzut. Și de-aia a căzut și Alin, de asta am căzut amândoi. Că nu suntem obișnuiți, poate le-am luat prea tare, trebuia să le luăm mai încet. Dar ce putem să spunem, faptele sunt consumate, doar să învățăm din chestiile astea. Adică data viitoare când venim la un concurs de genul, să fim mai atenți puțin cu chestiile pe care le facem. În același timp o experiență benefică și pentru mine, și pentru Alin, și pentru Matei, indiferent ce o fi, cum o fi, noi suntem câștigați deja. Eu așa o simt. Da. Bine, Matei! Hai, Asi, Matei! Hai! Bun! O să vă pun pe ecran imediat o linie cu Matei, că l-am filmat. Nu i-a ieșit complet, dar gravă linia, părerea mea. Pentru skatepark-ul ăsta și pentru nivelul
de aici, eu zic că Matei se dă bani. Oricum am mai dat și alte linii, nu neapărat filmare. Mă rog, da, foarte bine. Tot felul de vințe. Adică mi se pare că parcul ăsta e foarte tare așa cum e, doar că trebuie să te obișnuiești cu el, să intri în tranzițiile alea frumos. Adică, de exemplu, în prima zi în care am venit, măcar nu știam să sar la foamă. Și acum sar plană, te-am văzut și eu, ai început să sar, te duci frumos în tranziție, după aia te pompezi, sar la step-up. E un plus ăsta, big up, adică plecăm de aici, acum am și zis de atâtea ori, plecăm câștigați de aici, n-am pierdut nimica, chit că poate nu ne calificăm, eu poate nu o să pot să mă dau, eu deja mă simt câștigător aici, că sunt efectiv aici și mă uit la nivelul riderilor și văd niște tricuri pe care le vedeam pe Instagram, eu le văd live și le și filmez, care rău. Hai zi ceva, Matei, nu știu, cum te simți acum? Te mai dai? Cred că o să mai dau, aș cerca la backflip-uri. Sau poate backflip no-hander. Vei la foam piceni. La foam, bine. Hai că o să-i filmez și lui Matei să vedeți niște backflip terrible, niște poate backflip TNH, mă rog, no-hander. Da. În plus, nivelul de aici e foarte ridicat, adică oamenii ăștia au unde să dea. În România nu prea sunt skate-park-uri tari decât action-ul și nici, mă rog, și ăla e tare. E tare, e bine că l-avem, Doamne ajută că e un început și ăsta, dar nu se compară cu chestia asta, dar nu se compară cu parcul ăsta, adică nici măcar aproape niciun skatepark. Pentru că efectiv, la noi dacă sari în quarter air, parcă te aruncă înapoi, te aruncă prost. Aici fără să vrei faci air. Efectiv, atât de bune sunt tranzițiile că sunt făcute să te arunci într-un anumit fel, sunt gândite, sunt făcute de profesioniști și se vede cum e gândit tot parcul în sine, cum poți să sari din stânga, poți să sari din dreapta, poți să duci în toate chestiile. Poți să fii creativ, adică poți să fii creativ. Tot felul de nebunii. Da, poți să sari de oriunde peste tot, gen fără, nu știu, am văzut tot felul de gap-uri făcute de ăștia și mă gândeam, what the fuck, gen, eu nu m-am gândit la asta și zic, super tare. Chiar m-am bucurat faptul că am văzut chestiile astea. Cred că te-ar ajuta, gen, să te duci drept, du-te în sus. Tu, cumva, din ce am văzut eu acum, făcând whip-ul, te-ai dus într-o parte, așa. Tocmai că ai putut. Dar cum o dădeai mai devreme, când l-am văzut prima dată. Ia. Ia uitați-l. Ce mănânci, frate bun, dă-ne și nouă. No. Bă, drept, da? Ești cu capul drept. În sus. No. Bro, ăla e front film 900, poate. Ăla e. Perfect l-ai dat. M-am atins jos acolo. Mamă, ce-a fost la backflip kickless in nord? Yo, asta este a patra zi în Cehia, adică a treia zi de dat. S-a terminat și ziua de azi. Am reușit să mă dau cât de cât. Matei nota 100, dar am învățat backflip bar, backflip whip. Eu am încercat flare 900. Bine. Eu am văzut mai mult front flare 900. Acum o să închidă parcul și altceva. Mergem la cazare, la un restaurant, să capaca, mâncăm ceva frumos. Și ce mâine? E ultima zi de antrenament. Ultima zi de antrenament. Și urmează concursul, băi. Și urmează concursul. Yeah, man. Salut! Asta e a 5-a zi de când suntem în Cehia și suntem pregătiți să ne dăm. Suntem aici la hal pe postă de foarte vârd și mie mi-e frică să dau și la ele. Ești băiat din Așa, cam pățâna, mă cam doare. De ce? Nu știu. Hai că eu ești pe ele, nu? Da. Hai că vedem acum cum. Fac aici backflip with gropin. Mamă! Așteptare. Da, sau dublu back. Măcar să cumpăram pe asta. Adevărat. După ce ala era aici, ne mai văzut, ne mai auzit.
Matei, cu Alin se încălzesc pentru această sesiune incredibil de gravă pe care o vor face amândoi. Am așa un feeling. Bine! Asta zic! Am avut încălzirea și acum mă pregătesc să mă dau un pic. Yeah, man! Tot o încălzire mică și după dau drumul la... Asta zic. Hai. Arată-ne și puți. Hai. Da. A few moments later. Ia zi, boss. Am ieșit la o tură în centru, ca azi m-am mai dat. Mă mai ziceam așa, că am molește aici să nu-mi eu încerc prea prost. Prea a fost. Ia uite ce asta aici. Caracati și de-alea zburătoare. Very beautiful. O să vedeți că eu mâine o să mă calific și gata, gen chiar încerc să mă calific. Ia uzi, bă, așa vorbe frumoase n-am mai auzit. Încerc. Chiar te rugăm frumos, gen, amenință-ne că te califici. Ia filmează aici, hai și mi-a pregătit kilos. Mamă, deja suportați. A pierdut Palin. Ce ai făcut, mă, unde plecat? Înainte. Eu eram încolo. Am văzut. Ia uite cioara asta. Cum ar fi să facă un pârț acum a fi spără? Băi, cacă-te mă pe mine dacă vrei, că ăsta e semn că o să iau locul 1 la concurs, gen. Sau de fapt că măcar că mă calific, gen. Am un bol și dăm haos. Vrei? Bă, fi grav. Mamă, vrei să luăm un pârț? Așa, la chill, gen. Așa chill, gen, nu te gândi că faci ăla. Bine, hai să-i dăm răspuns. Uite! Haide! Da. Am fost un pic pe repaus astăzi. Am ieșit la o tură cu bolturile prin Cehia. Am fost un pic pe repaus astăzi. Mă pregătesc pentru mâine să rup normal la concurs, să le iau banii. Băi, păi eu când aveam BMW, dar nu mai zici. Adică niciodată. Unde Jeff? Bravo, boss. Te-am udat? Nu prea. Hai că deloc nu mi-ai udat. Se pregătește și... Yeah, man! Doilea cut, că am uitat să pornesc microfonul. Na, suntem încă în Cehia, este a 5-a zi aici și a 4-a zi de dat. A fost interesant. Ce putem să vă spunem este că mâine este concursul Cel mare. Concursul cel mare, momentul mult așteptat. De toată lumea. Urmează să se dea Alin și cu Matei. Eu din păcate nu o să pot să mă dau că m-am accidentat. Și tot ce pot să spun e că le țin pumnii băieților. Să le țineți și voi pumnii băieților. E o experiență tare, nivelul e mare. Ce-o fi, o fi. Ce-o fi, o pății, să sperăm că le dăm cât de bine se poate. Da, ideea e să nu cădem, să ne iasă linia, nu neapărat locurile. Experiența și... oricum e. Experiența oricum e un next level pentru noi. Astăzi. Poate mă mai dau și eu azi, nu prea am avut așa chef, am fost așa într-o stare de moleșeală, să zic așa și... Aia zic că mai bine stau un pic low-key decât Aia zic, decât să o forțeze cum am făcut eu și am căzut. Mai bine să te-am și acum eram ok, gen, dar ce să mai fac acum, n-am ce să mai fac, asta e situația. Data viitoare. Țelul, tic-nic-ting. Și ne auzim la următorul vlog de la concurs. Asta zic.